Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: exercițiul de levier asupra Rusiei. Departamentul de Stat al Statelor Unite ale Americii dezvăluie așteptările lui Trump de la acordul privind subsolul cu Ucraina. Rușii au lovit Harkivul cu 20 de drone. Piața Barabașenko era în flăcări. Dronele ucrainene au lansat un atac masiv asupra Rusiei. Aeroporturile rusești au fost închise în 5 regiuni. Forțele aeriene ucrainene au atacat un punct de control al dronelor rusești în regiunea Kursk. Iar la final discutăm despre hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, știrile principale știri ale Institutului pentru Studiul Războiului și hărțile analiștilor de la Deep State. Exercițiul de levier asupra Rusiei. Departamentul Trezoreriei SUA dezvăluie așteptările lui Trump de la acordul privind mineralele rare cu Ucraina. Secretarul Trezoreriei SUA, Scott Bessent, a declarat la conferința globală a Institutului Milken din Los Angeles că șeful Casei Albe, Donald Trump, intenționează să folosească acordul privind subsolul cu Ucraina ca instrument pentru a pune presiune pe Rusia în contextul negocierilor de pace. Bessent a spus că ideea acordului privind mineralele a fost a lui Trump și a menționat de asemenea că liderul american este încrezător că acest acord va produce mai multe rezultate. Secretarul Trezoreriei SUA a descris unul dintre rezultate drept un avantaj suplimentar asupra conducerii rusești. În primul rând, îi va crea un avantaj suplimentar în negocierile cu conducerea rusă atunci când va veni momentul potrivit. El a mai spus că ideea de a semna un acord care să demonstreze că nu există niciun dezacord între Statele Unite și poporul ucrainean a fost una bună. A fost menit să fie un simbol pentru ucraineni că Statele Unite ale Americii erau aici pentru a rămâne. De asemenea, a fost menit să fie un semnal pentru un public american obosit, sceptic față de noile angajamente financiare, că era posibil să împărtășească prosperitatea cu Ucraina. Și, într-un fel, ar fi o garanție tacită de securitate prin parteneriat economic, a mai spus Scott Bessent. Rușii, între timp, au atacat Harkivul cu peste 20 de drone. Piața Barabașovo este în flăcări sau era în flăcări, că probabil la acest moment deja pompierii au reușit să stingă focul. În urma atacului rusesc asupra Harkivului, cea mai mare piață a orașului Barabașovo, nici nu mai știu cum să pronunț, Baraboșava, a ars, iar clădirile rezidențiale și mașinile au fost avariate, 11 persoane au fost rănite în regiune în urma bombardamentului. Rușii au lovit 4 districte ale orașului cu 20 de drone Geran Shahed, așa le spun ei. Dronele adaptate iraniene Shahed le numesc Geran. Un incendiu a izbucnit la cea mai mare piață a orașului Baraboșovo. Și vedem în aceste imagini oamenii, pompierii, cum sting incendiile. Potrivit lui Sine Gubov, aproximativ 20 de pavilioane comerciale au fost complet distruse, iar aproape 80 au fost avariate. Clădirile rezidențiale și mașinile parcate au fost de asemenea vizate de atacuri. În total, rușii au atacat regiunea Harkiv cu 8 rachete, 7 drone FPV și 20 de drone Geran. În urma atacurilor rusești, 14 case private au fost avariate în districtul Izium și 2 case private, un depozit și 2 mașini în districtul Kupiansk, iar 8 case private și o stație de pompieri în districtul Harkiv. Hai să vedem niște imagini.
la fața locului. Iată cum ard. Aici este un complex de magazine, 20 de magazine au ars. Da? Cu asta se ocupă Rusia. Asta este un obiectiv civil, niciun dubiu asupra acestui lucru, atacat de către ruși cu 20 de drone Shahed, sau mă rog, cum le spune Gheran. Și Rusia nu o să se oprească din aceste lucruri decât dacă va fi pusă la respect. Și independent, individual, noi, țările din estul Europei, nu putem să punem la respect Rusia asta flămândă, ci doar în interiorul Uniunii Europene, cât și în interiorul NATO. Cei care speră și visează la independența și suveranitatea României, pun pe tavă România. O să pună pe tavă România, pentru că va fi o Românie vulnerabilă care nu se va putea apăra de una singură în fața acestor barbarii. Așa că zic să ne gândim foarte bine ce facem peste 2 săptămâni, pe 18 mai, să nu ajungem în această situație. Pentru că și ucrainenii erau o țară independentă, nu erau nici în NATO, nici în Europeană și rușii n-au ținut cont de neutralitate și n-au ținut în întreaga lor istorie cont de neutralitate. Dar vedem că și ucrainenii ripostează. Drone ucrainene au lansat un atac masiv asupra Rusiei, aeroporturi în 5 regiuni rusești au fost închise. În mai multe orașe rusești, inclusiv Moscova, operațiunile aeroportuare au fost suspendate din cauza atacurilor cu drone ucrainene. Cel puțin 19 drone au fost doborâte la Moscova, dintre care una a căzut lângă o clădire rezidențială cu mai multe etaje. Agenția rusă de propagandă TASS, citând Rosaviația, primarul Moscovei Sergei Sobyanin, serviciul rusesc al BBC, spun: au fost introduse restricții temporare privind funcționarea aeroporturilor din Moscova, Samara, Kaluga, Volgograd și Saratov. Acestea sunt orașe situate la sute de kilometri unul de celălalt în diferite regiuni ale părții europene a Rusiei, ceea ce indică amploarea atacului ucrainean cu drone. Primarul Moscovei a anunțat că forțele de apărare aeriană rusești au doborât 19 drone ucrainene în zona capitalei, cel puțin unul dintre ele a fost distrus chiar deasupra orașului, resturile căzând într-o clădire rezidențială cu 9 etaje. Vedem și niște informații de la sursă. Aici este canalul Baza, care a prezentat anumite daune, nici pe departe daunele pe care le-au avut ucrainenii. Ați văzut cum ardeau acele case și complexul industrial, complexul de comercial, am vrut să zic, complexul de magazine. Nici pe departe, din aceste imagini ce se vede, ucrainenii nu au atacat intenționat, ca să zic așa, ci au fost doborâte. Rușii au atacat intenționat complexul comercial și casele ucrainene. Fotografiile și videoclipurile publicate de către canalele rusești Telegram permit stabilirea ușoară a faptului că resturile au lovit o casă care are o adresă pe Kashirskoye șose, casa 26 cu numărul 26, clădirea 3, dar este de fapt situată la 250 de metri de Kashirskoye șose și stația de metrou de pe strada Areșal Steștopalov. Alte 10 drone au fost doborâte deasupra regiunii Penza. Ulterior, Ministerul Apărării rusesc a declarat că între orele 21 din data de 5 mai și 4 dimineața pe 6 mai, apărarea aeriană ar fi distrus 105 drone ucrainene, deci un atac masiv cu drone.
În special, 32 de avioane ar fi fost doborâte deasupra regiunii Briansk, 22 deasupra regiunii Voronej, 19 deasupra regiunii Moscova, 10 deasupra regiunii Penza, 9 deasupra regiunii Kaluga, 6 deasupra Belgorod, câte 2 deasupra regiunilor Lipetsk, Samara și una deasupra regiunilor Vladimir, Kursk, Rostov din Federația Rusă. Forțele aeriene ucrainene au atacat un punct de control al dronelor rusești din regiunea Kursk. În urma loviturii precise din 4 mai, până la 2 duzine, adică vreo 24 de ruși care operau drone de recunoaștere și de atac au fost eliminați, iar echipamentul lor a fost de asemenea distrus. Despre acest lucru a anunțat statul major general al forțelor armate ale Ucrainei. Ținta piloților ucraineni a fost punctul de control al unităților de drone inamice situat în apropierea așezării Tiotkino din regiunea Kursk, Rusia. Se observă că echipajele dronelor de recunoaștere și de atac ale rușilor își aveau baza în această instalație. Distrugerea unui astfel de obiectiv este de o importanță deosebită, deoarece afectează în mod direct capacitatea rușilor de a efectua recunoaștere aeriană și de a efectua atacuri aeriene asupra sectorului relevant al frontului. Și avem în ziua 1168 a războiului din Ucraina, la data de 6 mai, și lista cu pierderile rusești. Rușii au pierdut 1430 de soldați, 3 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 61 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Și avem aici lista în integralitatea ei. Și începem cu zona de sud, unde vedem că la sud-vest de Velika Novosilka, rușii au reușit să ocupe niște teritorii importante la Novopil și Novosilka. Aceste două zone, zic că sunt în total însumate undeva la între 8 și 10 km pătrați, o zonă destul de importantă. În zona Pokrovskului, la sud de Pokrovsk, rușii au avut succese, așa cum se poate vedea în această zonă, și la Uspenivka, la sud de Uspenivka, au reușit să cucerească aceste două teritorii, nu foarte însemnate, dar sunt în momentul de față cucerite de către ruși. Tot acest lucru se întâmplă la sud, așa cum vă ziceam, de Pokrovsk. Mai departe, în zona Toretskului, așa cum se poate vedea, nu există evoluție ale fronturilor, nici mai la nord la Chasov Yar. Dacă mergem către nord, descoperim că nu există lucruri esențiale, nu există modificări ale fronturilor, iar în zona Vovceanskului, de asemenea, nu vedem nicio evoluție a frontului. Dar dacă mergem în zona Sumă, observăm că ucrainenii încă mai păstrează aceste teritorii, aceste două teritorii, însumate undeva tot așa la vreo 10-15 km pătrați, zic eu că poate chiar mai mult. Mergem mai departe către analiza Institutului pentru Studiul Războiului, în data de 5 mai, cu principalele știri. Sursele rusești au susținut pe 5 mai că forțele ucrainene au efectuat o serie de atacuri limitate de-a lungul frontierei internaționale Rusia-Ucraina în apropiere de Tetkino, regiunea Kursk. V-am prezentat acea informație când ucrainenii au reușit, forțele aeriene ucrainene au atacat de-a lungul frontierei internaționale Rusia-Ucraina în apropiere de Tetkino.
la vest de Suceava și la sud-vest de Glușcovo, în seara zilei de 4 mai și dimineața zilei de 5 mai. Comandamentul militar rus ar fi redistribuit recent elemente ale Corpului 68 de armată și ale armatei 58 combinate în direcția Toretsk, din direcțiile Curahove și Zaporojie de vest. Președintele Zelenski și președintele ceh Petr Pavel au anunțat pe 4 mai că Cehia va colabora cu Ucraina pentru a înființa o școală de instruire a piloților ucraineni pe avioanele de vânătoare F-16 în afara Ucrainei. Și avem aici hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Așa cum se văd în această imagine, Sumă, Vovchansk, Lugansk, Donetsk, Svatove Kremina, Toretsk, Pokrovsk, Velika Novosilka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să distribuiți mai departe pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!